Salut! Astăzi am ales să vă vorbesc despre uleiul SOS. Este un ulei 100% natural, un ulei din arbore de ceai. Da? La ce ajută? Pe mine m-a ajutat în cazul în care am avut herpes. Am aplicat pe herpes și s-a dus mai repede herpesul decât de obicei. Te ajută în cazul în care avem coșuri și, bineînțeles, eu o să îl și aplic pentru că tocmai mi-am curățat fața și am spus ca să vă prezint și vouă cum îmi aplic eu acest ser SOS. Mă ustură un pic la aceste coșuri, dar nu este nimic pentru că știu cu ajutorul lui coșurile mele se usucă și vor dispărea mai ușor. Doar îl aplic și el își face treaba peste noapte. La ce mai este bun acest ser? În cazul în care aveți ciuperci la unghii, îl recomand cu mare drag să aplicați seara, stați cu o șosetă și până dimineață o să fie mai ok, dar bine, în timp îndelungat. Mai este un bun dezinfectant, adică puneți în șamponul dumneavoastră, nu în șampon, și în șampon în cazul în care aveți probleme cu mătreața. Puneți câteva picături și în săpunul de la ghiuvetă și este foarte bun dezinfectant pentru noi atunci când ne spălăm pe mâini. Eu folosesc cu mare drag și îl recomand din toată inima. M-a ajutat în foarte multe cazuri, coșuri, herpes îndeosebi. Și îl puteți achiziționa la un preț de 27 de lei, preț de catalog, însă tu ai posibilitatea să-l achiziționezi cu doar cu o reducere de 30%, nu știu exact cât vine, puteți să calculați dumneavoastră, și cu doar un simplu cont de client. Îți faci un cont de client și îl poți lua cu reducere de 30%. Vă pup! La revedere!